Tu n-ai să poți uita că Domnul pe calea oastei te-a chemat. Că aici ai auzit cuvântul. Că ochii aici ți-a iluminat. Că aici întâia dată în suflet iubirea sfântă ai simțit. Că aici întâia rugăciune și fericire ți-ai trăit. Că aici ai cunoscut cântarea, cuvântul cald și luminos. Și setea dulce și duioasă a dragostei pentru Hristos. Că aici ai pus sfințit în lacrimi cu Domnul veșnic legământ. Că aici jurași să-i fii statornic, același, până la mormânt. Că aici sunt frații cei cu care te-ai bucurat și ai plâns atunci. Că aici au fost și sunt cei care ți-au spus curatele porunci. Că aici statornici merg și sufăr toți frații tăi înaintași. Și aici e tot ce niciodată n-ar trebui să poți să lași. Tu n-ai să poți uita că aici sunt cei ce la Domnul te-au adus. Nici harul cel din tâi, nici pacea, nici părtășia cu Iisus. Nici drumurile fericite, nici bucuriile și nici nimic din tot ce niciodată tu n-ai să uiți că au fost aici. Atunci cum poți acum cu alții să te duci pe un drum străin? De dragul cui lăsat ai calea, călcând cuvântul cel divin? Nu vezi că dacă ar fi alta calea pe care Domnul te-a dorit, te-ar fi îndreptat din tâi acolo și nu apoi, dacă ai pornit? O, nu să uiți, chiar dacă astăzi te amăgești că ai uitat. Vor reveni mai greu regretul și dorul după ce ai lăsat. Nici Dumnezeu să nu te lase să înveți să-i poți uita pe-ai tăi. Să-ți fie aducerea aminte chemarea de pe acele căi. Că întors cu pocăința adâncă, din nou în casa în care ai fost. Să-ți afli dragostea și în frații din tâi adevăratul rost. Căci neîntors, pe conștiință îți va rămâne în orice loc, în veci, rozând-o ca un vierme și în veci, arzând-o ca un foc. Amin. Să fie Domnul slavă Tatălui. Amin.